Hei, salutare și la noi episod de Minecraft. Sunt alături de Spider-Koi și de minunatul Emil. Un retardat. Și de un retardat care stă în spatele și sare. Și Emil, nu știu ce face pe acolo. Și începem o nouă serie de Skyblock, care sper eu să o postez o dată pe zi. Cu ei ăștia doi, da, ei sunt. Și da, a fost înainte event. Și uite așa am câștigat un mob spawner, care am vrut să-mi văd mereu pentru el. Dar am valoare, da, am așteptat și mi-a dat un mob spawner, fii atent la mine. în care să punem unul de porc și după aia o să facem un mob spawner cu... Fii atent la mine. Cu care o să punem două spawnere. Și bă, ce faci aici? E lag, că v-ați blocat, what the fuck. Bă, voi știți ce avem aici în fermă? Știți că avem diamante? Da. Dar e lag, mă. Oh, samede, pardon. În fine. Și, bă, da, noi avem lag, o să facem de generator. jos? Și Am acum luat să în începem videoclipul. De Am luat fapt, în înainte de de jos? toate suntem pe Spycraft. Mă taci să prezint aici. Și înainte de toate o să mergem să dăm aceste două chei în care are nimic ceva bun. Facem și noi aici niște chesturi să băgăm itemele. Și da, am uitat să zic că aveți canalul lui Emil. Da, de-l pun. Că ultima dată nu l-am pus. Și hai, bă, să mai întâmplăm. Și... Unde trebuie să mergem? Mă duc la scaun, ce lemn acolo și faceți pinsula. Sau faceți... Da, că eu mă duc să... Sau faceți generatorul. Bă, da, unde scheile? Eu o să dau. Emil, fă generator. De vreau nu ți-l las pe tine, fă bucea generatorul. Stai, că eu trebuie să deschid cheia, unde-i? Da, bă, cum dracu dau? A, gata. Hai să pice cu ceva bun. Și peau! Nu mere. Vote bloc! Ce? Bă, vedeți, bă, că chestul de jos e a meu ăla mare. Ăla mare de jos e a meu. Să nu umblați în el. E ce cică! Mie ne-a picat fân. Avem mâncare, mâncare. Mă întâlnim. Eu ciorgesc toate diamantele de acasă. Ce urea? Am un pichet eficiență 4, ești nebun! Și indestructibil 3. Bucea mai ușor, că filmăm. Ușor, am zis. Nu, chiar așa. No, ăsta nu trebuie să-l cer. Bă, nu fine. Na, Tudore, cuibul. Bă, eu nu știu de voi, dar eu am ciorgit toate diamantele de acasă. Na. A, bă, Bucea, tu știi să faci generatorul, nu? Ai țăran. Nu. Mamă! Și mă lăsați pe mine. Nu știu. Na, fă tu. A murit! Ce prost ești. Cătăline, ai luat itemele. Na, mă, că ți le-am luat eu. Mi le-ai Un luat. chestplay am luat. Un chestplay, doamne ferește. Bă, faci Nu, generatorul. Tudore! Na, spawnerul. Faci generatorul, nu? Please. Așa e. Eu. Bă, da, am luat găleata aia acolo. Plăză, Pe mine nu mă întere, eu ciorgesc tot. Plăză, ce face generatorul? What? Eu. Iar era săptic. Bă, imediat o să stăpăm. Bucea, hai încoace. E lag, l-ați blocat. Și eu știu să fac. No, hai aici, în iarful. Și eu știu. Dacă n-ar fi câteva minute, n-ar fi așa mare lag, dar nu. Acceptăm, stăpat. Bă, oare așa se face? Bă, tu spargi obsidianul. Nu știu cum. Nu, totul sunt de mede pe jos. Sparge. Făcut rost de 10 diamante. Un bloc de... Bun, bă. Bun, mere. Bun, a făcut Bucea cel unic. Ăsta, Bă, cine a Bă, știi la ce m-am gândit eu? să faci? Nu uitați să apăsați butonul de like. Nu Că neapărat. niciodată n-am zis asta. Da, băi, nu mi-e Haideți la mine pe canal. Acolo să vă abonați. Încă are probleme tehnice, știți prea bine, care s-a uitat. Temete! S-a făcut un diamant. Mamă, care îmi dă și mie un pic mai bun? Este ciurgit tot. eu am licență 4. Ca să duc tăți în lavă. Bă, asta e Tot așa, nu. ai cobblestone? Sau lasă că fac? Eu? Stai mă, avem cobblestone aici. Avem strobic roșu. Bă, eu mă fac.
Eu mă fac full diamond. Da, mai ușor. Foarte, zic că eu sunt așa. Stai mă, că facem noi acum. Dă-te mă. Așa, mă, așa, un om deștept. Dă-te. De fapt nu mă fac. Dă-te. Nu. Dă-te să pun. Ești ce bat. Dă-te mă. Emile, ce Dar pickaxe dă-te ai? mă să... Eficiență 2. Dar ce să pui? Cu eficiență 2. Pune, sparge ăla. E ce ai asupat? Și bagă-te acolo, aici, în ea și sapă. Bă, stai acolo, că-i să ai itemele. Să stau aici? Dă-i Isu. Da, Isu. Mai ai ciocolată? Nu. Mor, apă. Veni în apă. Am murit. A doua oară când moare Emil. Mi-a luat itemele. Ce mâncemi? Bă, Emil, mic. Da. Dar să zi ele pe tine. Dă diamantele. Stai că ți le dau. Dă, ne avem 12. Te puteai și tu pune pe mut. Așa. Emil, te puteai pune pe mut. Ce? Te puteai pune și tu pe mut. Fuck it. N-am înțeles, da. Scuzați, pretextul Emil. Poate tu l-auzi? Ia. Na, nu. Nu-i diamond. Ai, bă, în acest episod o să mărim, Tot diamantul. Yay! Bă, unde am pus? Obi. Tudor, nu așa. Bă, vedeți că vă iau ăsta, bonusurile astea. Eu am 31. Cu brickstone-urile. Bă, unul să spargă copacul, care suferă? Bucea. Care? Ăla din mijloc, care? Stai să iau. Mai este alt copac? Trebuie să-mi iau lemn să-mi fac de asta. Nima, așa trebuie. El ce fain mere. Nu, să văd. Bravo, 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 Emil. Evoluăm. Emerald! Adu! Sau, bă, hai să te-l ajutăm pe... Ce, mă? Ce faci cu ăla? Îl bag în cur. Nu știu, mă laud. Ai un emerald. Te bucur mai tare când ai... Yeah. Bă, dar nu de când cât timp filmăm? De 7 minute. Ce? De cât? De 7 minute. Da, lasă că mai editez și să mai scade. Mai pui pauză pe acolo. A, nu pot, Ce? filmăm, da, oricum. Și imediat o să oprim episodul. Bun. Că nu, că deocamdată atâta se poate. Nu uitați încă o dată să intrați pe canalul meu. Vă abonați Deci de mai acolo. zici de multe ori zic să nu mai intre. Nu, dar pe ce așa se face? Așa se face. Nu știu, pe toți abonații mei la ție, bubatule. Ce e bun, să am mai mulți ca tine. S-a dus Emeraldul. Ba nu, nu s-a dus. Nu s-a dus, încă credem în el. Sigur, care are mai mult? O ai pe soră. Cât ai? O ai pe soră ta, bă. Tu ai 2, eu am... Bucea, pădurar. Bucea, microfonul. Așa, mersi, Bucea. Stați pe răput. Așa mai e. Emil stă și farmează acolo, n-are treabă, n-are stres omul. No, eu cu Bucea Pe ce să pădurari. fac altceva? Ce să fac altceva? Păi, nu știu. Păi, aia ce trebuie să faci? Noi tăiem copacul. Bucea, ai grijă să splânge, eu să le De ce el te-a nici ce fain era, țăranilor? Ce ai faci? Ce... Cum mai respirăm noi? A? Am 38 imediat. Voilà. Bucea, tu nu mai spaci. Bucea, vezi că încheiem fără tine. Stai, Bă! Ce? Nu, mai bine. Da, hai bă, încoace că încheiem. Da, dacă vin urgent, că se poate, că mai am, dau 30 secunde. Bucea, hai! Cam asta a fost și episodul de astăzi, sper că v-a plăcut. Eu am fost Todor, Da, el a da, fost bă, Emil, de ce? el a fost Pupa și Bara.